Bună, dragilor! Am promis că revin cu un vlog din Praga și Brno, pentru că am stat în două orașe în Cehia și iată că am revenit. Am plecat pe o ploaie torențială și, din păcate, socotera de acasă nu se potrivește cu cea din târg, astfel că a trebuit să noptăm o noapte în Arad, de fapt câteva ore, și am stat la Hotel Maxim, un hotel destul de ok, însă eu nu am putut să dorm absolut deloc. Era puțin cam frig în cameră, dar soțul meu, care a condus foarte mult, s-a putut odihni. Aceasta este și camera, un room tour rapid, și la 5 dimineața am pornit spre Cehia. Iată, aici eram prin Ungaria. Iar aici am ajuns la hotel. Noi am stat la Hotel Grandior în Praga. Este un hotel de 5 stele, iar raportul preț-calitate este excelent. Am avut și mic dejun, însă ce trebuie să țineți cont? În Cehia se plătește separat parcarea, 30 de euro pe zi, ceea ce mi s-a părut destul de costisitor, ținând cont că noi am stat vreo 8 zile. Da. Însă hotelul mi-a plăcut foarte mult și locația. Eram cam la 5-10 minute de obiectivele principale, 5-10 minute de mers pe jos, iar aici un room tour rapid. Și foarte confortabilă camera, micul dejun foarte bun. Halate, papucei, seif, mașina de călcat, o masă de călcat, baia. Și din câte am văzut, avem cosmetice de la L'Occitane. Cam așa arată. Și vreau să vă spun că suntem chiar în centru. Este foarte spațioasă camera. Aici avem și un televizor, bagajele noastre, o parte din ele. Și aici ceșcuțe, ceai și alte chestii pentru cafea. Și avem vedere la bulevardul principal. Puțin mai în dreapta este și mall-ul. Iar aici am luat-o la pas prin pe străduțele din Praga, pentru că altfel nu ai cum. Acestea sunt doar niște alei pietonale. Nu se poate circula cu mașina și oricum la ei nu prea există parcări. Doar parcări subterane. Aici nu am înțeles faza cu matrioșca. Din câte știu, matrioșca ține de tradiția rusească. Peste tot erau aceste păpușele, dar probabil că își au origini și prin Cehia, nu știu. Cehii mi s-au părut niște oameni foarte reci, unii dintre cei mai reci oameni pe care i-am văzut eu, cel puțin în Europa. Însă Praga este de departe locația mea preferată de până acum. Dacă până acum mi-a plăcut și mi-a rămas în suflet Lisabona, vreau să vă spun că i-a luat locul și mi-a plăcut chiar și mai mult decât Parisul. Se spune că este a treia cea mai frumoasă capitală din Europa, după Roma și Paris. Roma încă nu am văzut, o recunosc și sper să o văd în viitorul apropiat. De pe YouTube. Abia am ajuns în Praga, am ajuns de câteva ore, ne-am cazat, o să vă arăt și hotelul. Dacă nu am postat deja un room tour, am să îl postez. Și ne plimbăm pentru că este foarte frumos. Și acum vrem să mergem la podul Carl, dar să vedem pe unde. Este absolut superbă Praga. Nu degeaba se spune că este a treia cea mai frumoasă capitală din Europa. Doar că este cam răcoare, eu nu eram pregătită pentru asemenea vreme. Și foarte multe magazinașe pe care le voi explora mâine. Astăzi doar ne plimbăm. Aici deja era a doua zi dimineață și ne pregăteam să mergem la micul dejun. Micul dejun a fost destul de variat și, spre o deosebire de alte hoteluri, nu trebuia să-ți alegi meniul dinainte. Am înțeles că
Mă rog, cam așa era situația atunci când noi am plecat. Cehia încă era pe lista roșie, acum a trecut pe lista verde și te puteai duce doar dacă aveai o invitație, nu puteai călători în scop turistic. Noi am plecat cu o invitație acolo. Însă am profitat la maximum de asta și am vizitat tot ce am putut. Și cam asta am mâncat eu dimineață, iar prăjiturile le-am împărțit cu soțul meu. Eu am luat foarte puțin, recunosc. Nu prea sunt cu dulciurile. Mie îmi plac fructele. Uitați-vă ce minunăție aici și cât de bine arată. Mi-aduce aminte de Barcelona. Aici deja urcam în turnul podului Carl. A costat, a trebuit să plătim bilete de intrare, să urcăm până sus. Nu mai țin minte, însă știu că a fost destul de scumpuț, ceva 60 de lei de persoană. Sper să nu mă înșel, parcă așa ceva. Iar aici, pentru că toată lumea își scria inițialele și fel de fel de mesaje, a inscripționat și soțul meu inițialele noastre cu vârful de la umbrelă, ca să ne rămână o amintire. Orașul se vedea absolut superb de sus. Iată și o vedere de pe podul Carol. Nu știu de ce tot îi spun Carl. Probabil așa îi spun cehii, Carlov Most. Este un pod istoric celebru, foarte vechi. Și construcția lui a început în anul 1357 sub patronajul regelui Carol al IV-lea și s-a terminat în secolul al XV-lea, deci este foarte, foarte vechi podul și traversează râul, sper să pronunț bine numele, Vltava, ceva de genul. Podul a fost numit inițial podul de piatră. Este un pod absolut superb, este un pod pietonal, nu se circulă cu mașina pe acolo și din loc în loc sunt mici artiști sau artizani. După cum vedeți, aceste bijuterii sunt lucrate manual și sunt foarte frumoase de altfel, iar aici câțiva artiști, ne-am amuzat de acest băiat că avea acea vioară total dezacordată. Iar aici deja ne aflam sus pe platou la cetatea din Praga. Este un complex fortificat de clădiri ce datează din secolul al XIX-lea. Castelul a fost un sediu al puterii, aici aflându-se reședința regilor Boemiei. Iar în prezent el găzduiește reședința oficială a președintelui Republicii Cehe. Cetatea din spatele meu este de fapt cetatea Pragăi. Potrivit Guinness Book of Records, este cea mai vastă incintă fortificată din lume, cea mai veche din lume, ocupând o suprafață de 70.000 de metri pătrați, cu o lungime de aproximativ 570 de metri pătrați. Arhitectura este absolut impresionantă. Deci am rămas pur și simplu fără cuvinte, iar orașul văzut de aici, de sus, de pe platou, te lasă fără respirație. Iar aici aveam una dintre cele mai bune înghețate pe care eu le-am mâncat vreodată, în Kürtoș Colac, cu topping de ciocolată. Era o nebunie. O altă dimineață în Praga. Astăzi este cam răcoare. Sper să se mai încălzească puțin, pentru că este foarte, foarte frig.
Aceasta este cea mai mică stradă din lume, semaforizată. Avem aici și semaforul. Și pe această stradă poate trece doar o singură persoană. Coborăm și noi? S-a făcut verde și vom trece și noi. Am venit să hrănim lebedele. Vezi? Uite ce urât este. Desfă-mi tu din asta, te rog. Mi-e frică de ele. Păi nu faci așa că a fost cățelul ăsta. Acesta mi se pare un loc absolut superb unde te poți relaxa, poți să vii să citești o carte, poți să aduci de mâncare la aceste animăluțe. Noi ar fi trebuit să aducem niște morcovi pentru bizami. Am văzut că lumea venea pregătită, însă nu am știut sigur și am adus doar două felii sau trei de pâine, atât. Însă erau foarte prietenoși, dar mie tot mi-a fost frică de ei. Din păcate, aceste animăluțe sunt omorâte pentru blana lor. Blana de bizam este una foarte scumpă și destul de căutată. E tare drăgălaș și foarte inofensiv. Comandam mâncare chinezească pentru că restaurantele nu sunt deschise, doar terasele, și este prea frig acum seara să stăm la terasă, așa că da. Iar aici suntem pe autostradă, ne îndreptăm spre Brno, al doilea oraș ca mărime după Praga, în care vom sta 5 zile. În Brno ne-am cazat la Marriott, aceasta este baia. Cam așa, nimic special, cabină de duș. Aici avem un dulap cu masă de călcat. Nu cred că avem halate. Aici un minibar. Și un frigider jos. Care este gol. Camera, patul este foarte mare. Camera este foarte spațioasă. Și priveliștea este de milioane.
Am ajuns și în piața centrală. Este situată în centrul vechi în Brno. Am ajuns și în piața centrală. Este situată în centrul vechi în Brno. Este foarte, dar foarte frig aici. Nu vă imaginați. Și bate un vânt atât de rece. Și am venit numai cu tricouri. Și aici totul este atât de scump. Deci nu mi-am imaginat, sincer. Tocmai am vizitat Catedrala Sfântul Petru și Pavel. Și acum ne uităm puțin pe aici, ne plimbăm prin centrul vechi și vom merge la cripta Capucin, dacă spun bine, Mănăstirea Capucin, unde este o criptă cu călugări morți, mumiile lor, de acum câteva sute de ani. Îți fac niște fasole? Niște fasole? Uite, ai pe 100 de grame. Da, ne mai plimbăm, mâncăm acum. Aici este cripta Capucin. Și să vedem dacă ne lasă să filmăm. Acesta este ceasul astronomic din Brno, dar nu știu sincer care e faza cu el, pentru că nu văd unde arată ceasul. Habar n-am. Asta văd că se uită fix în găurile alea. Dar chiar nu pot să înțeleg ce văd, că m-am uitat așa și nu se vede nimic. Gata, am întrebat și am înțeles că la oră fixă, dacă te uiți prin acele găuri și bagi și mâna acolo, nu știu, se aliniază ceva, planetele, habar n-am și nu știu ce se întâmplă. Dar se aliniază ceva, asta e ideea. Aici tocmai am întrebat dacă s-a văzut ceva la 11 fix, am înțeles, în fiecare zi, și am înțeles că doar într-una din acele găuri se vede și se aliniază ceva și domnul a fost fericitul câștigător. Uitați-vă cât de bine arată mâncărurile astea. Oh my God! Cartofi copți. Wow! Asta este ceva de genul street food, dar arată super, super bine și miroase wow. Aceasta este o statuie destul de renumită în Brno și reprezintă, conform informațiilor pe care le-am găsit și eu online și pe YouTube, un om care face sex cu o cutie. Da, știu, sună destul de ciudat. Și acum vom merge să vedem calul. Renumita statuie. Aceasta este. Aici este chiar în fața hotelului în care noi am stat cazați. Zona era absolut superbă. Ce zi frumoasă este astăzi și ce cald este. Și atât de liniște aici în zona unde stăm noi, unde este hotelul. Și acum înapoi spre casă, spre România. Vă mulțumesc că ați vizionat acest clip. Sper că v-a plăcut și nu uitați că în curând voi publica clipul cu ce am cumpărat din Praga. Vă mulțumesc și vă pup!